Salutare, dragi prieteni pe Facebook! Astăzi aș vrea să vorbesc câteva minute despre o noțiune foarte des întâlnită. Pot spune că la fiecare pas, la fiecare secundă. Este vorba despre noțiunea de intenție. Noi, practic, trăim într-o lume a intențiilor, dar nu ne dăm seama despre acest lucru. Noi putem spune orice, despre oricine și despre orice, dar despre intențiile cuiva nu putem să vorbim. Și nu putem pentru că intenția vine de la Creator. Iar noi, nefiind în asemănare de atribute, de proprietăți cu Creatorul, nu avem cum să cunoaștem intențiile celorlalți, decât pe ale noastre. Prima chestiune ar fi legată de conștientizarea intenției, de înțelegere ce înseamnă intenție. Intenția este, de fapt, un gând complet, acel prim gând care îți vine întotdeauna, ca și gând inițial. Particularitatea acestui gând este că și partea lui finală este aceeași cu partea inițială. Deci este un gând complet, un gând cu cap și coadă, care nu poate să-l schimbe nimeni. În spatele tuturor dorințelor noastre stă, de fapt, o intenție. În general, la acel prim gând pe care eu îl numesc intenție, noi avem o reacție care în 99,99% din cazuri este o reacție negativă. Nu suntem de acord cu acel gând și atunci încercăm să distorsionăm și să ne manifestăm noi individualitatea noastră, asta corporală. Intenția este din lumea spirituală. Lumea spirituală însă și este o lume a intențiilor. De-aia ne este și ascunsă. Că intențiile ne sunt ascunse. Să revin. Deci, încercând să transformăm acea intenție corectă care vine de la Creator, noi practic ajungem la dorințele noastre. Dorințele noastre pot fi de două feluri. Dorințe de primire sau dorințe egoiste sau dorințe de dăruire, dorințe altruiste. Dacă în spatele dorințelor noastre, oricare ar fi ele, că-s egoiste, că-s altruiste, sau dacă aceste dorințe sunt clădite pe o intenție egoistă, pe o intenție de dragul meu, atunci și într-un caz și în celălalt lucrurile vor merge prost. Deci dacă am o dorință egoistă și intenția pe care o construiesc este tot egoistă, atunci eu merg din egoism în egoism și odată voi fi trezit, voi fi deșteptat că nu sunt pe drumul cel bun, nu sunt pe calea corectă. Dacă dorința mea este o dorință de dăruire, dar este clădită tot pe o intenție pentru mine, de dragul meu, adică dăruiesc ca să primesc tot eu și aud foarte mult folosit această formulă, mai ales în ultima vreme, și că dăruiește ca să primești. Păi nu se poate, că dăruitor este numai Creatorul. Tu ca om nu ai ce să dăruiești. Tu poți doar să primești, pentru că așa te-a creat, așa ne-a creat Creatorul. Dar ce poți să faci cu ceea ce ai primit? Fie că e vorba de, eu știu, de niște lucruri ce țin de spiritualitate, fie că e vorba despre chestiuni care țin de materialitate, ce poți să faci este să le pui pe intenția de a le dărui și celorlalți, adică de a pune pe ceilalți în fața
propriului tău interes, a propriului tău beneficiu. E ca și o acțiune de a face ceva împotriva ție însuți. Dar asta e adevărul. Ce cred eu că ar fi corect să facem este să menținem această dorință de a primi, dar să o construim, să o clădim pe intenția de a dărui mai departe. Adică e important ca fiecare din noi să avem strictul necesar pentru un trai decent, pentru întreținerea corpului nostru, a casei noastre, a familiei noastre, dar în aceeași măsură trebuie să ne intereseze și să ne preocupe și beneficiul și bunăstarea celorlalți. Cu alte cuvinte, tot ce ar trebui să facem este să trecem de la această intenție de dragul nostru la intenția de dragul celorlalți. Și în felul ăsta cred că am rezolvat o mare problemă, lucru care ne va face să vedem o lume complet diferită de cea pe care o vedem acum. Cred că m-am făcut cât de cât înțeles și vă doresc o zi frumoasă în continuare și toate cele bune.